mai mă joc Sniper 3D și o să mai fac niște nivele. Că da, dacă e așa de tare este că surioara mea și mama mea se uită la ceva, deci eu o să fac un video așa. Mama, dacă zici de ce vorbesc singur, îmi fac un nou video. Da, hai să dăm play. Ajunge acum să fac mai grele și grele. Așa. Deci, da, să vedem. Exact aici. Let's go. Deci, surioara mea o să zică bună, Andu, si bună. Jump in a corner. Roger there, dude. Oh, it's like your mission failed. Innocent has been killed. Oh! Oh! Ok, ăla nu era ăla? Ok, ăla nu era enemy-ul? Au! Stai, ce? Stai, ce? O să dau un upgrade. Ce? Să-mi dau aia. Dacă vrei mai mult. Îți fac cel mai bun magazin. Nu. Sau da, o să meargă. Da. Dau atât pentru asta. Deci, stai, oprește-te. Cât mi-a luat, doar că l-am făcut mai bun. Deci, start mission. Deci, ok. Ce de fata asta? Ce să fac? O, e ăla cu pistolul. Fata aia sau? Sper că ăla-i corectul. Ce iubire! Ăla era? Ăla normal era. Ok, ăla normal era. Aplicații stupide. Ce ăsta? Deci o să ne duc la Da, o să fac acum. Da. Acesta cell phone holder. E cineva care ține un telefon? Cineva pe aici ține un telefon. Ăla, nu? Nu, aia e o față. Ok. Cineva care ține un telefon. Cineva pe aici. Acolo ești. Bine, că mai vorbim, mai una, mai asta, tu stai și o registrezi. Că ce au? Ia oprește puțin ca să zic. Ca să poți... S-a oprit singur, ce?
faci video când este liniște. Nu când vorbesc eu, nu când... Nu, că de acum, Ștergi pe ăla care l-ai făcut acum și Oh. mergi în cameră la Coco acolo și faci video. Nu, că Coco e acolo. Dar el nu vorbește, asta încerc să-ți explic.